Salutare prieteni! Suntem în sezon, în plină toamnă, în campania de arătură a pământului. Astfel am decis să vă prezentăm 3 modele de pluguri pe care noi le avem. După cum bine știți, noi ne ocupăm cu tractoare și utilaje agricole de talie mică. Practic avem 3 pluguri de talie mică cu nuci subțiri toate, pentru tractoare cu nuci mici, de 2 cm, nu de 1 cm, nu de 1,5 cum sunt pe tractoarele mai mari. Plug cu 2 cormane de marol, 2400 de lei, cu transport gratuit oriunde în țară sau cu reduceri dacă cumpărați și alte utilaje. Ideal pentru 445 românesc sau de la 445 până undeva la 35 de cai putere. Un alt model, tot cu 2 cormane un pic mai mici, o greutate un pic mai mică a plugului pentru tractoare 25-35 de cai putere. Și nu în ultimul rând avem și modele cu un singur corman pentru tractoare 15-25 de cai putere, depinde de marca tractorului și de capacitatea tractorului. Nu în ultimul rând, avem pregătit aici pentru dumneavoastră această lună o ofertă specială pentru toate frezele de marcă Holt. Aceste freze se regăsesc pe 3 dimensiuni: 1,60 m, 1,40 m și 1,25 m. Aceste freze înlocuiesc, cu bine să știți, cu brio foarte bine discurile clasice, care atunci când lucrăm discul mută pământul de la stânga la dreapta, dar frezele scoate pământul de desubt și îl aduce deasupra, astfel scoate și toate rădăcinile buruienilor care le avem deja în pământ. O să vedeți în primăvară, pământul o să fie foarte curat. Freză de 1,60 m la 6.000 de lei, inclus cardanul și transport gratuit. Freză de 1,40 m la 5.500 de lei, iar cea de 1,25 m la 4.400 de lei. Ambele cu transport gratuit, primiți garanție 24 de luni. Vă așteptăm la noi la Iași pentru comenzi sau online. O să vă las site-ul și numărul de telefon în descriere. Ne vedem data viitoare!